Să intrăm și în cursul de astăzi, pentru că colega noastră, Ana, n-a fost prezentă aseară și atunci să facem o mică recapitulare a ceea ce am discutat noi și ceea ce am povestit. Noi aseară am vorbit despre semnele temporale. Mulțumesc. Așa. Și le-am definit și am spus așa, că semnele temporale în muzica bizantină sunt de trei tipuri, trei feluri. Da? Pe de o parte sunt semnele care ne arată nouă, care adaugă timp la o durată, da? Cum este clasma, apli, dipli, tripli. Da? Sunt semnele care împart durata unui sunet și avem gorgonul care împarte durata în două secțiuni egale, digorgonul care împarte durata în trei secțiuni egale, trigorgonul care împarte durata în patru secțiuni egale. Da? Așa. Mai avem după aceea și anumite semne temporale care cumva combină pe celelalte două. Adică sunt semne care și împart, dar și adaugă. Cum este argonul. De exemplu, argonul funcționează ca o clasmă, adică adaugă un timp unei durate, dar duratele precedente le comprimă într-un singur timp. Două durate într-un singur timp. Da? Funcționează și ca un gorgon, funcționează și ca o clasmă. Da? Asta este argonul. Și mai avem și diargonul, care funcționează la fel ca argonul, numai că mai adaugă în loc de un timp, adaugă doi timpi. Da? Exact. Le-am spus și colegilor ieri, mie, personal, chiar și acum, sunt momente când aceste semne temporale îmi fac probleme. Da? Cu toată experiența și îmi fac probleme atunci când cânt în grup. Pentru că, și aici intervine o problemă a noastră a celor care cântăm, când ești singur, ai libertatea de a modifica, de a adapta cumva. Poate că la un moment dat eu nu am aer destul și nu pot să cânt trei timp și cânt doar doi. Nu e nicio problemă. Dar când suntem 5 care cântăm aceeași partitură, trebuie să cântăm. Și atunci eu poate că din obișnuința mea de a mai tăia un timp, s-ar putea să încurc toată treaba. Mai ales dacă am și mâna și eu sunt și dirigez. Dacă mai și dirigez și mai tai un timp, ceilalți ar putea să fie cumva să greșească, faptul nu greșească, este să respecte cumva, să nu fie atenți la mână și așa mai departe, să produce o confuzie. Da? Și asta spun, din punctul meu de vedere, semnele temporale sunt cele mai grele semne, pentru că este absolut necesar să fim atenți la ele. Dacă, știu eu, un epistrof îl mai trec cu vederea, mi-aduc aminte, dar îl văd mai bine, că e mai mare decât gorgonul. Da? Și atunci îl văd mai bine. Semnele astea temporale se scriu și mai mici acolo pe partituri și dacă nu se scriu cu roșu și se scriu cu negru, e posibil să nu le mai văd. Da? Și aici vorbim doar de semnul acesta, că dacă mai adăugăm și pictorialele, după aceea se complică treaba. Iartă-mă. Da? O să vezi la un moment dat și cu pictorialele, e și mai complicat. Da? Deci, semnele temporale sunt foarte importante. Dar pe lângă aceste trei categorii, le spuneam și lor ieri, mai sunt și două combinații de semne, da? Pe care le întâlnim tot timpul în cântări. Și anume, avem petasticul clasmă, care atunci când este întâlnită, clasma adaugă acestui petastic încă un timp și de obicei, cei care cântă execută o broderie superioară. Ra, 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 ra. Da? Iarăși, petasticul cu clasmă se poate interpreta în mai multe moduri, nu numai ca o broderie simplă, da? La o secundă ascendentă. Da? Eu de obicei sunt momente în care nu fac nicio broderie, țin doar doi timp, că așa mi se pare mie. Așa îmi place mie acolo. Da? Sau pot să fac o broderie mai mare. Da? Dar atunci când văd petasticul clasma, atunci clar sunt doi timp. Că fac o broderie sau că nu fac broderia, e o altă poveste. Da? Bun. Și încă o combinație este epistroful cu elafronul, care funcționează ca un iporoi cu clasmă. Da? Și ne aducem iporoiul, semnul acela așa, iporoi cu gorgon, îmi cer scuze. E semnul așa, care coboară două trepte consecutive și dacă îi punem un gorgon, coboară două trepte consecutive într-un singur timp. Da? Așa că acestea sunt informațiile de data trecută. Noi am făcut și niște exerciții
Ana. Așa, Româna, mulțumesc, da, pare rău. Asta e. A fost Daniela, nu? A fost Daniela, da, care a cântat Daniela, e bine. A fost e cea bine. mai curajoasă ieri și a cântat toate exercițiile. Eu cu ea am cântat ieri. Da? Cu Daniela cântă oricine. E bine. Așa, și mi-am dat seama că Daniela totuși știe semnele și le citește foarte bine. Da? Ceea ce este... În timp real. În timp real, da, ceea ce este extraordinar. Da. Așa. Și iarăși revin cu rugămintea de a cânta acele exerciții și voi în particular atunci când... Ce pagini sunt? Imediat îți spun, draga Ana, să găsesc... Așa, imediat acum am deschis și eu. Haide, măi, laptopule. Da, am o problemă. Problemă la mine, nu știu ce fac calculatoarelor, le cam strict. Așa, de semnele temporale, adică tema cu semnele temporale apare la pagina 35 și exercițiile pe care noi le-am făcut sunt de la pagina 39. Clasma, pli, dipli, tripli, gorgon și clasmă și așa mai departe. Da, de la pagina 39. Acolo sunt exercițiile pe care noi le-am făcut data trecută, dar am continuat cu exercițiile și de la pagina 48, dacă nu mă înșel, nu? Nu, 47. Am făcut și exercițiul de la pagina 47 pe primul, parcă mi-aduc aminte că l-am făcut. Da? Deci, toate exercițiile acestea de la lecția cu semnele temporale, ele toate pot fi cântate. Și acum văd în această gramatică a părintelui, și vreau să vă arăt și vouă, avem un tabel al tuturor, cred că vedem acum, da? Da. Așa. Avem un tabel aici al combinațiilor dintre apli, gorgon, derivatele, da? Și aici avem un ison, bine, isonul e așezat ca un exemplu de neumă, da? Apliul te poate pune și sub poligon și așa mai departe. Dar aici avem 4 bătăi unde avem tripliul cu o neumă, dipli cu o neumă, 3 bătăi, adică 3 timpi, plasma cu o neumă, 2 timpi, plasma singur, isonul singur, o bătaie, da? Adică un timp. Dar aici la clasmă putem să punem și un aplic, care înseamnă tot 2 bătăi, da? 2 timpi. Aici avem acest tabel Deci o bătaie este o pătrime, da? Să înțeleg. Da, o bătaie este o pătrime, da. Gândim așa. Pătrimea este unitatea de timp la care ne raportăm tot timpul. Da. Aici, într-adevăr, mai sunt aceste combinații. Noi nu le-am făcut ieri pentru că sunt destul de dificile de înțeles teoretic de prima dată. Le lăsăm deoparte pe asta. Dar noi trebuie să învățăm și să ținem minte ce face o clasmă, ce face un apli, dipli, tripli, gorgon, digorgon, trigorgon, argon, diargon. Și ne ajunge. Și rezolvăm o mare parte din repertoriul muzical, dacă reușim să învățăm toate aceste lucruri. Bun. Cam asta am făcut noi data trecută. Acum, pentru că deja suntem puțin în întârziere, dar nu e nicio problemă, astăzi am spus colegilor că vom trece din nou la o temă legată de muzica occidentală și anume de alterații. Așa. Și armuri. Alterații și armuri. Evident, o să spunem și de ele, da. Așa. Alterațiile în muzică sunt niște semne care au mai multe întrebuințări. În primul rând, însăși cuvântul alterație ne arată nouă că se strică ceva. Da? Am putea cumva să facem o legătură cu ftorale. Da? Și ftoraua strică ceva. La fel și alterația. Alterația modifică ceva. Ce modifică? Înălțimea unui sunet. Da? Și știm că în muzica occidentală există
să zicem, două alterații principale și a treia tot alterație este numită, dar le anulează pe celelalte. Și avem așa odată diezul, becarul, bemolul și becarul, da? Și să spunem ce face fiecare. Da? În primul rând, bemolul scade un semiton dintr-o înălțime, se duce în jos, exact. Diezul adaugă un semiton și becarul le anulează pe ambele. Da, e tot becarul, exact, Ana. Aici trebuie să facem și câteva completări, să spun așa. Da? Pe de-o parte, atunci când vedem o alterație înaintea unui sunet, unei note, acea alterație este valabilă doar în măsura în care apare nota respectivă. Da? Bun. Dacă la un moment dat, în aceeași măsură, la aceeași notă apare și becarul după 2, 3 sau următoarea notă, înseamnă că acea notă cu becar se cântă la înălțimea naturală, originală, să spun. Da? Și o să vă dau și niște exemple. Da? Bun. Acestea se numesc alterații accidentale. Da? Alterațiile însă mai au și alte roluri. Pe lângă, cum spunea colegul nostru Nicolae, pe lângă rolul acela de a forma tonalitățile, alterațiile mai au și rolul de a ne, cum să spun eu, atenționa. Da? Ne atenționează și se numesc alterații de precauție. La un moment dat, pe o partitură, putem să observăm într-o măsură, da? După ce s-a terminat măsura cu alterația accidentală apărută cumva, ca pe nota respectivă, care a fost alterată în măsura precedentă, în măsura nouă să apară o alterație sau un becar între paranteze. Compozitorul acolo vrea să ne spună, să ne arate nouă că să fim foarte atenți că acel sunet nu mai este alterat cu diez sau bemol, ci el revine la înălțimea naturală. Aceasta este o alterație de precauție. Da? Deci mai există și genul acesta de semne pe partitură. Da? Deci avem odată. Avem odată alterațiile accidentale care apar pe lângă un sunet într-o anumită măsură și care are acțiune doar pentru sunetul acela, doar în măsura în care apare. Și mai avem și aceste alterații accidentale, alterații de precauție, îmi cer scuze, ca să ne atenționeze. Fii atent că acolo nu se mai cântă cu bemol sau diez, ci se cântă natural. Da? Și al treilea rol pe care l-au alterațiile este acela de a forma tonalități. Da? Adică alterațiile așezate într-o anumită ordine formează tonalități. Da? Atât diez cât și bemol. Și în muzica aceasta, atunci când se formează tonalități, alterațiile sunt așezate în forma următoare. Da? Aici nu am pretenția să rețineți treaba asta, că e destul de greu, dar totuși trebuie spus. Da? Diezii sunt așezați în felul următor. Și când vă spun acum, eu denumesc nota. Da? Adică diezul este așezat pe spațiu sau pe linia notei unde găsim nota aceea. Da? Da? Deci, diezii sunt așezați în următoarea ordine. Fa, do, sol, re, la, mi, si. Da? Ăștia sunt toți. În ordinea aceasta. Cu ajutorul lor se formează o tonalitate. De exemplu, dacă avem un diez, se formează o tonalitate. Cu 2 diez se formează alta. Cu 3 diez se formează alta și așa mai departe. Da? Spre deosebire de diez, ordinea bemolilor este inversă. Si, mi, la, re, sol, do, fa. Da? Adică eu am numit aici treptele pe care se așează aceste alterații. Da? Bun. Înainte de a vă proiecta un manual pentru a observa concret cum arată alterațiile și cum sunt ele prezente în cântece și ce acțiune are fiecare, reiau informații. Da? Alterațiile sunt niște semne care modifică înălțimea sunetului. Da? Există 3 alterații: bemol, diez, becar. Da? Alterațiile au și un întrăit rol.
Pe de o parte există alterațiile accidentale care apar lângă un sunet în anumite momente și are valoare și acțiune doar în măsura în care apare asupra notei pe lângă care apare. Da? Apoi mai există alterațiile de precauție care ne atenționează. Da? Ne atenționează pe noi cu privire la modificarea unei anumite înălțimi și alterația de precauție apare numai și numai între paranteze înaintea notei care fusese alterată precedent. Și mai există și aceste alterații constitutive, da? Cu ajutorul cărora se creează tonalitățile. Și în tonalități nu intrăm, că avem un curs special pentru do major și la minor. Acum, vreau să vă proiectez un manual de clasa a 6, am impresia, da? Și apoi și o claviatură de pian. Bun. Așa, aici avem diezul. Și observăm în cântecerul acesta, da? Observăm aici este un cântecel când scris în tonalitatea do major. De ce? Pentru că se termină tot timpul în do. Și dacă ne uităm și aici, nu are nicio alterație la cheie. În momentul în care nu găsim nicio alterație aici și cântecelul se termină în do, înseamnă că el este scris în do major. Cea mai simplă tonalitate majoră și care reprezintă model pentru toate celelalte tonalități majore. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, si, re, fa, la, sol, mi, do. Arpegiu, game. Da? Tonalități. Bun. Ce observăm aici? Observăm pe de-o parte, în a doua măsură a aceasta, observăm un fa diez. Ce vedem clar? Alterația se scrie tot timpul înaintea notei. Păi, dar de ce înaintea notei? De ce nu putea să scrie după notă? De ce nu deasupra notei? Păi e simplu. Eu când citesc de la stânga la dreapta. La fel ca și atunci când citesc cuvintele. Și atunci eu trebuie să văd înainte alterația și după aceea treapta pe care sau sunetul pe care îl alterează. De ce? Ca să-l cânt cu alterație. Că dacă îl văd după, s-ar putea să-l cânt fără alterație. Cu siguranță îl vei cânta fără alterație. Da? Do, re, mi, do, sol, fa, sol. Do, re, mi, do, sol, fa, sol. Fa, mi, re, do, re, mi, do, si, do. În primul portativ am de 2 ori fa diez. În al doilea portativ observ că am și un fa becar. Acest fa becar este într-adevăr o alterație de precauție. Nu este pusă între paranteze, dar este de precauție. Pentru că eu trebuie să știu că aici, terminându-se măsura, este clar că următorul fa, cel din măsura următoare, niciodată nu va fi diez, ci va fi natural. Totuși, aici pentru Dimitrie Cuclin, pentru copiii de 12 ani, a pus această alterație ca să-i atenționeze pe acești copii. Ai grijă, Vasilica, acolo se cântă cu becar. Da? Ce mai observ aici? Am iarăși un re diez. Re diez în a doua măsură din al doilea portativ, dar am și un re becar în a treia măsură. Iarăși o alterație de precauție. Da? Fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, do, si, do. Așa se scriu alterațiile accidentale atunci când ele apar pe parcursul unui cântec. Care este diferența între diez și nota fa? Care este diferența? Okay. În momentul în care avem aici pe fa, când cântăm, distanța dintre sol și fa se micșorează la un semiton. Se împarte la 2. Cum se cântă? Da? Asta e dificil. Do, re, mi, do, sol, fa, sol, sol, fa, sol, cu diez, da? Sol, fa, sol, cu diez. Sol, fa, sol, sol, fa, sol. Este normal, da? Diezul micșorează distanța dintre două sunete. Și aici vedem mai bine pe claviatură. Ne uităm pe claviatură, da? Avem tastele acestea care sunt negre, ne arată nouă diezii sau bemolii, după caz. Dar aici vorbim de diez. Da? Și atunci, între fa și sol, eu știu că există o distanță de un ton, o distanță mare, da? Diezul ce face? Micșorează această distanță la jumătate. Da?
împarte distanța în două. Do, re, do. Da? Do, re, do, re, do, re, do, re. Da? Este greu de interpretat. A cântat do diez. Do, re, do, do, re, do, re. N-a cântat do diez. Haideți să vă arăt pe claviatură. Nu cred. Hai să vedem pe claviatură. Vă arăt acum că am descărcat pe... imediat cu am aici. Ăsta e. Imediat. Ia uite. Am descărcat și eu claviatură. Da? Și ce avem aici? Se aude și la voi? Da. Da, da. Do, re, do diez, re, do, re, do diez, re. Da? Clapa neagră tot timpul ne arată nouă jumătatea distanței dintre do și re sau dintre două sunete în care distanța este de un ton. Da? Dacă ne uităm aici pe claviatură... Să învățăm și cromatic, să zic așa, să învățăm și în urcare și în ascendent și descendent, că este foarte greu să interpretezi un fa diez sau e foarte greu. Pentru mine, nu știu pentru alții, dar pentru mine. Nu, că este greu, într-adevăr, și asta vine după exercițiu, presupune exercițiu, evident, da? Dar, iarăși, recomand aplicațiile. Da? Pentru început, ele sunt foarte bune, pentru că ne ajută pe noi. Uite, Nicolae ne-a așezat aici un virtual piano. Da? Ele sunt foarte folositoare în momentul în care încercăm să învățăm. Da? Și atunci, dacă încerc să cânt dacă încep să învăț, da, acest sistem, mă ajută foarte mult piano, da? Ca să pot să iau intervalele corect, să le cânt corect. Da? Și trebuie să ții minte că aceste clape negre mi-arată jumătatea distanței dintre aceste două clape albe. Atunci unde nu apare clapă neagră, înseamnă că aici este în mod natural un semiton. Da? Da? E aceeași distanță, numai că transpusă la o terță. Da? Așa că asta e o aplicație pe care eu am descărcat-o pe calculator, dar pe telefon există mult mai multe. Da? Bun. Hai să share-uiesc acum din nou manualul. Așa. Deci ăsta este diezul, da? Diezul adaugă un semiton în înălțimii lângă care el este așezat. Da? Mergem mai departe. La bemol. Bun. Vedeți și voi acum, da? Așa. Spre deosebire de diez, bemolul scade un semiton. Da? Din înălțimea lângă care el este așezat. Și aici se face comparația între do diez care se cântă pe aceeași treaptă, dar și re bemol care se cântă pe aceeași treaptă. Și se numește că do diez și re bemol sunt sunete enarmonice. În această muzică ele se numesc enarmonice, adică au aceeași înălțime pe pian. Da? Bun. Și atunci, în momentul în care eu alterez reul cu un bemol, înseamnă că eu îl apropii pe re de do. Împarte distanța aceasta dintre do și re în două. Da? E ca și cum aș cânta do diez, numai că acum este re bemol. Ele sunt sunete enarmonice. Sau la fel. Da? La fel se întâmplă și aici. Dacă miului îi adaug un bemol, micșorez distanța la jumătate dintre re și mi. La fel se întâmplă și la fa și sol și așa mai
departe. Da? Și acum, ca să și facem un exercițiu, iarăși vă proiectez claviatura. Bun. Și mergem aici, că facem tot la distanța dintre do și re, pe care o luăm ca etalon, să spun asta, da? Și avem așa. Do, re, re bemol, re bemol, sau do diez. Da? Ascendent este diez și descendent este bemol. Este bemol, exact. Se cântă în principiu la fel, notația este altcum. Cam asta am priceput eu. Da, corect, dar e foarte bine că ai priceput așa, numai că la un moment dat, în anumite cântece care sunt cântate pe mai multe voci și intervin acordurile, niciodată nu se confundă do diez cu re bemol. Pentru că do diezul vine dintr-un acord, re bemolul vine dintr-un alt acord. Și atunci nu trebuie să le confundăm. Ele se cântă la fel. Dar nu trebuie să le confundăm. Da? Sunt două Da, desigur. Desigur. Mă refer la felul de a cânta. Deci este aceeași tonalitate, doar atâta că notația este altfel, să zic așa. Din punct de vedere al înălțimii este aceeași poveste. Da. Da? Și în această muzică, pentru că indiferent cu ce instrument cânți, da, orice cântec ai cânta, cu orice instrument, sunetele acestea, cum vorbim acum, da, enarmonice, șiruirea acestor sunete este aceeași, da, din punct de vedere al înălțimii. Adică orică eu cânt do diez, orică voi cânta re bemol, fie indiferent de instrument, eu încerc să cânt tot acolo. Adică înălțimea este aceeași. Evident că aici pot interveni niște schimbări, cum este vioara. Vioara nu este un instrument temperat, este netemperat. Și atunci, pe vioară eu pot să cânt, din punct de vedere teoretic, re diez și do diez și re bemol nu sunt la fel. Da? Practic, da, eu le cânt la fel. Dar din punct de vedere teoretic, ele nu sunt la fel. Între ele este o mică distanță. Da? Adică re bemol este un pic mai jos decât do diez. Do diez este un pic mai sus decât re bemol. Din punct de vedere teoretic, acustic. Dar din punct de vedere practic, eu le cânt la fel. Pentru că atunci, pe vioară, tu poți să cânți do diez la locul lui și re bemol puțin mai jos de do diez. Dar când cânți 20 de viori, nu mai poți să cânți treaba aia. Trebuie să găsim etalonul. Și etalonul este acest pian. Da? Noi ne raportăm tot timpul la pian în muzica aceasta. Și atunci, pe pian, re bemol și do diez sună la fel. Da? La fel cum sună și re diez și mi bemol, la fel cum sună și fa diez și sol bemol, la fel cum sună și sol bemol, sol diez, la bemol și așa mai departe. Da? Și mi diez și cu fa. Mi diez cu fa. Mi diez și cu fa, dar într-adevăr și ele sunt enarmonice, dar de obicei nu este, se întâlnește foarte greu mi diezul ăsta, adică e foarte greu folosit, cum și si diezul la fel. Cine zice si diez? Zici tu. Da? Da, eu nu știu de așa ceva, eu chiar nu știu de așa ceva. Uite, de exemplu, da? Hai să facem un exemplu teoretic, da? Ce știm despre diez? Diezul urcă un semiton, corect? Bun. Da. Dar între mi și fa, ce ți arăt eu acum, este în mod natural un semiton. Și atunci eu dacă îi așez lui mi un semiton, unde mă duc? Ca înălțime. Mă duc în fa, din punct de vedere teoretic. E și practic. Dacă să-l gândesc teoretic, da? Da, dar se întâlnește mi diez și fa diez. La nisabur. Da, noi acum nu vorbim de aia e poveste. E altă poveste acolo. La nisabur e altă poveste. E în alt sistem. Noi acum vorbim strict de ce este pe pian. Într-adevăr, ai dreptate. Mi diez și fa diez se întâlnesc la nisabur, dar nisaburul e din altă zonă. Da? Noi aici vorbeam strict de treaba asta. Și atunci, eu, pentru că între mi și fa, în mod natural, există un semiton, da? Eu dacă adaug un semiton lui mi, evident, el se va auzi ca fa. Adică mi diez și fa sunt sunete enarmonice. La fel cum și si diez și do, iarăși sunt sunete enarmonice, pentru că e aceeași situație ca la mi și la fa. Da? Bun. Ce trebuie să înțeleg după toată povestea asta? Da? Că există trei alterații
diez, bemol, becar, da? Ele sunt, se pot întâlni și în mod accidental și ca precauție și se întâlnesc și în construirea tonalităților. Da? O alterație accidentală are efect asupra notei doar în măsura în care apare ea, da? Și atunci când cântăm pe pian, noi trebuie să știm că aceste alterații pot crea sunete enarmonice, da? Cum este do, diez și re bemol. Da? Asta e toată chestia pe care trebuie să o știm. Da? Bun. Întrebări. Gânduri. Arătați un pic notația bemolului, da? Dacă nu, mi se pare că nu... Okay. Îmi pare rău, da, e posibil. Diezul, bemolul l-ați arătat. Becarul. Notația becarului. Becarul, gata. Care anulează. Așa. Becarul a fost arătat împreună cu diezul, bemolul nu l-ați văzut. Aici a fost arătat becarul, da? Becarul, hai să le mai luăm încă o dată pe rând, da? Acesta este diezul. Aici este diezul. Diezul arată ca un hashtag, să zicem așa, numai că este un hashtag. are liniile acelea oblice, da? Hashtag-ul nu le are oblice. Da? Bun. Aici este becarul. Asta este becarul. Da? Și bemolul este ca un B întors. B invers. Ca un B, de fapt, nu e invers. Da? E ca un... Da, aici. Dacă e întors, ar putea să fie jumătate de bemol. E, da, iarăși am greșit eu. Nu e întors, e un B normal. Și are jumătate de bemol, e altă poveste. Într-adevăr, B-ul a întors. Într-altă poveste. Da? Acestea sunt, cam așa arată ele. Da? Bun. Aici iarăși mai aveam câteva cântecele. Da? La fel e aceeași, ne arată aceeași alterație pe fa. Și uite aici este interesant, da? Că ne întâlnim ambele alterații diez și becar în aceeași măsură. Da? Aici este o măsură de 4 pătrimi. Și aici avem fa diez, da? Alterat. Și aici avem fa becar. Aceasta nu mai este o alterație de precauție, ci aici autorul vrea să ne spună foarte clar că diezul acesta este anulat. Da? La fel, următoarea alterație care apare aici este un si bemol. Da? Și în continuare nu mai avem deloc. Acestea două sunt singure alterații de pe primul portativ. Da? Dar aici am observat foarte clar cum apare și becarul în aceeași măsură. Da? Mai avem ceva? Nu, aici e altă poveste, sincop, nu ne mai interesează. Bun. Măresc, îmi pare rău. Îmi pare rău. Trebuia să măresc un pic ăsta, dar nu știu cum să... trebuie să-l măresc de aici fix din manual, care... Este zoom acolo sus. Acolo, în dreapta, acolo. Așa. Gata, l-am mărit de aici, uite. Îmi cer scuze, Adriana, n-am văzut mesajul tău, trebuia să intri direct să ne spui. Așa, ca să le vedem mai bine, da? Diez, uite, și un becar. Da? Să vă arăt cum scriu eu becarul. Avem și parcă și un whiteboard aici. Hai să vedem. New whiteboard. Nu știu, dacă n-am folosit niciodată whiteboard-ul. Vedeți și voi? Da. Așa. Hai să vedeți, să vă arăt cum scriu eu becarul. Dacă de obicei aici majoritatea nu știu. Să gândesc cum putem să-l scriem, da? Uite, Ana deja a început să se joace. Bun, eu becarul îl scriu așa și aici îmi cer scuze că n-am o... Așa îl fac și eu. Păi e singura modalitate simplă, să zicem, da? Bam și așa. Da? Dar bine... aici nu ești. Așa, ăsta e. Da. Ca un steag cu două... Cu două lăuri, unul întors. Da, e un fel de 4 cu încă ceva. Nu știu cum să-l numesc. Da?
bemolul este așa. Ce urât l-am făcut. Nu cred că se poate scrie chiar așa de simplu. caligrafic, să zic. Este mai... Da, în whiteboard-ul ăsta nu se poate scrie destul de caligrafic, dar din cauza mouse-ului. Da? Cred că așa este sistemul ăsta. Nu se poate Da. Important e caligrafic frumos. Da, important este să se scrie pe orice alterație să fie scrisă în dreptul notei pe care o alterează. Dacă scriu mai sus sau mai jos, nu se mai înțelege. Da? Deci asta e important. Întrebări, vă rog. Gânduri. N-aveți o partitură cu armură, că a spus și că sunt mai multe combinate. Ba da, avem. Cred că am și o partitură cu armură. Dacă nu se găsește imediat, s-ar putea să fie chiar aici, în manualul acesta. Îmi cer scuze, imediat o să caut eu. Ajungem la sol major. 2013. Ce anume din 2013? Văd că a postat cineva format PDF, gramatica muzicii psaltice, Nicu Moldoveanu, în 2013. Este altă versiune. Da, da, diferențe mari, să știi că nu sunt. Nu sunt. Sunt alți autori, văd că Nicu Moldoveanu, nu știu de... Nicu Moldoveanu a fost profesor la teologie la București, a predat muzică bisericească, cred că vreo 30 de ani, probabil. Așa a fost titularul catedrei de muzică bisericească de la teologie din București. Și cred eu că a păstrat aceeași linie în ceea ce privește gramatica acesta pe care a avut-o și Nicolae Lungu. Dacă nu mă înșel, chiar a fost profesor, dacă nu mă înșel. Totuși, Nicolae... Deci este o îmbunătățire, să zic așa... La sfârșit, când dă formule, acolo la formule, mai adăuga ceva. Da. Totuși, dacă pe lângă treaba asta, Nicu Moldoveanu este și autorul multor studii, chiar foarte bune. Multor studii de muzicologie bizantină, în multe reviste, Glasul Bisericii, studii teologice, are și cartea aceea destul de voluminoasă de istoria muzicii bisericești la români. Da? Sunt interesante. Bun. M-a rugat Nicolae să postez o melodie cu armură. Aici, într-adevăr, am decât un si bemol, da? Este un fa major, pentru că acest si bemol așezat la cheie, vedem că este așezat pe linia lui si, da? Deci e si bemol. Acest si bemol ne arată două posibile tonalități, și anume fa major sau re minor. Da? Cu fiecare alterație se formează două tonalități, una majoră, una minoră. Da? Aici este fa major pentru că se termină în fa. Da? Am crezut că e un acord, nu un acord. Da, ăsta este fa-ul. Și atunci e un fa major. Așa arată alterațiile când se așează la cheie, înainte de măsură, după cheia sol. Da? Următorul bemol ar fi miu, da? Care se așează aici, pe linia aceasta. Da? Si, mi, urmează laul aici și așa mai departe. Se așează toate. Fiecare alterație se așează pe nota care o denumește. Da? Si, mi, la, re, sol, do, fa. Cam așa arată o armură. Nu cred că la ăștia mici nu cred că mai există. Da, e valabilă și pentru sus și pentru jos, chiar dacă se pune numai o dată. Evident, da, evident. Este valabilă pe acea alterație consecutivă modifică nota respectivă în toate registrele. Da? Fie că e acut, fie că e grav. Evident. Da. Dar asta nu se numește accidentală, se numește constitutivă, pentru că are efect pe întreaga durată a cântecelului la toate notele pe lângă care ea sau pe spațiul care este așezată, da? Cum era acum si bemol. Vei cânta si bemol, fie că îi vei cânta în registru acut, fie că îi vei cânta în registru grav, tot si bemol vei cânta. Da? Bun.
Alte întrebări, gânduri, acum la final, că ne apropiem de final. Pe lângă dificultate. Care este următoarea zi când Următoarea zi când ne vom vedea, nu, este pe 2 august. Cred că e marțea viitoare, nu? Marți sau miercuri? Miercuri. Miercurea viitoare, da. Miercurea viitoare și vom face... La aceeași oră, nu? La aceeași oră, la ora 18. Toate sunt la ora 18, nu? Toate sunt la ora 18, da? Și iarăși vom trece în zona cealaltă, pauze, tact, scară muzicală, intervale melodice. Ok. Mergem iarăși în zona cealaltă de muzică bisericească, muzică bizantină. Muzică saltică. Sunt de obicei, așa am construit cu Cătălin cursul acesta, o întâlnire de muzică occidentală, una de muzică bizantină. Ne-am combinat la modul acesta. Dacă ați văzut și voi, am încercat cumva să găsim o legătură între conceptele din muzica occidentală și muzica cealaltă, cumva să existe o legătură între ele. Da? Acum, evident, nu se pot face sau nu se poate face o legătură atât de strânsă să găsim tot timpul niște punți din acestea foarte clare, dar încercăm pe cât posibil să găsim, da? Să fie ceva, să fie construit astfel încât să vă ajute pe voi. Da, sunt două lumi paralele totuși. Totuși sunt două lumi paralele. Se întâlnesc în sunet se întâlnesc, dar rest au... Și în anumite concepte se mai întâlnesc. Da. Da, uite, am ascultat pe cineva din America la un moment dat, cred că era un student la teologie, care explica diferența dintre... Și mi-a părut foarte, foarte clară comparația asta pe care a făcut-o el. Spunea că muzica occidentală este ca o hartă, iar muzica psaltică ca un GPS. Îți arată cum să ajungi dintr-o parte într-alta, iar harta îți arată exact unde este punctul respectiv, exact unde este sunetul. Este tot timpul acolo, tot timpul la înălțimea sau la latitudinea, longitudinea respectivă, pe când muzica psaltică e un GPS, îți arată cum să ajungi dintr-o parte într-alta. Mi-a plăcut foarte mult treaba asta. Chiar e interesant, e prima dată când auzi, dar chiar e interesantă comparația. Da, m-a făcut să înțeleg dintr-o dată multe lucruri. Da. Și are dreptate, da. Pentru că dacă în muzica occidentală fiecare notă pe portativ îmi arată o anumită înălțime, spre deosebire de aceasta, muzica bizantină, fiecare semnul mi arată, e în legătură cu precedentul. Și mi-arată un drum, mi-arată un drum. Da. Și pe parcurs, exact. Și pe parcurs mai am și niște semne așa care mi-arată dacă sunt bine în drumul respectiv, dacă pot să fac... Mărturiile, mărturiile. Da. De asta noi în școlile teologice am transpus cumva, am preluat terminologia asta cumva muzicală, am ajuns la mărturie și în alte domenii teologice, știi? Sau și neteologice. Și tot timpul ne zicem, băi, gata, hai că am ajuns la mărturie astăzi. Am terminat unde trebuie. Am ajuns unde trebuie. La borna kilometrică, așa da, la borna kilometrică, exact. Am ajuns unde trebuie. Ăsta era sensul. Da. Frumos. O să abia aștept și celelalte. O să se complice lucrurile, bănuiesc. S-a complicat deja și după ce se termină cele 20 de ore ale noastre, o să vină părintele Oprea care... Așa. Spuneți-ne ce se întâmplă. Dumnealui o să vină crezând că voi deja stăpâniți foarte bine. Bine, ăsta este un flash course, este un curs din ăsta super comprimat, doză maximă. Acum, la unii prinde și face foarte bine, la unii un pic mai... Evident, mai dar dificil. Jumătate de oră pe zi, așa, cu un pic de repetiție, un pic de revizionare, cred că ajută foarte mult. Și un instrument ajută foarte mult.
Eu tocmai l-am dus pe al meu de acasă. Indispensabil, da. Da. Indispensabil. Și eu mă duc tot timpul la ore cu un pian, am o tabletă și mă duc cu tableta. La un moment dat mi-am cumpărat chiar un pian din ăsta, bine, rudimentar, ce-i drept, dar care are un încărcător și, în fine, am dat vreo 500 de lei pe el, deci n-am dat... Din acela pliabil? Pliabil, exact, folding pian. E bun. Eu mi-am comandat acum o calimbă. Am zis pentru acordat și pentru luat tonuri, e perfect, e micuță, e... Da. Așa că pianul meu electronic l-am dus la școală, că o să am nevoie de el acolo și atunci, da, mi l-am transbordat, așa că nu mai am. Da, sunt și clape și o legați prin cablu USB sau știu eu la telefon. Da, evident. Acum există tot felul de gadgeturi din acestea care ne pot ajuta. Nu, am avut eu gadgetul meu luat, un Yamaha, așa, și l-am transbordat, că acum, da, asta, i-a venit rândul să plece. Și vine în loc o calimba care e atâta. Da, e mai bună asta. Mai mică, e simpatică, da. Simpatică, exact. Da. Bun. Păi ne vedem data viitoare pe 2 august. Miercurea viitoare cu curs despre pauze, tact, scară muzicală și așa mai departe și cu exerciții. Și după, până unde ajungem? Ca să înțeleg, mai sunt câteva întâlniri bune, nu? Cred că săptămâna viitoare este a 9-a, dacă nu mă înșel. Deci, în total sunt 20 de întâlniri cu mine și vom ajunge chiar să facem și glasurile așa la un nivel basic, de bază, glasurile bisericești. Câte unul, cred că pe fiecare, câte unul la o întâlnire. Salturile? Ce anume? Salturile? Glasurile. Salturile, da, acolo am făcut, dar o să, data viitoare să facem intervalele. Acum se numesc ele și așa mai departe. Dar spre finalul cursului vom ajunge chiar să studiem și glasurile bisericești. Așa la un nivel de bază, cu niște repertorii, cu niște partituri, din toate genurile. Și atunci cred că o vom deschide și gramatica domnului Iorgos. Vă trimit dacă vreți că o am. Avem cu toți. Acum circulă pe internet. Da, pentru că n-am găsit să o cumpăr pe hârtie, așa că am nu cred că se mai găsește. Nu se găsește nicăieri, nici la nicăieri. N-am găsit. Da, nu se mai găsește. Și după toată povestea asta vine Părintele Oprea, da? Vine Părintele Oprea, care ce așteaptă de la noi, ca să știu obiectivul, durata și obiectivul. Părintele Oprea va veni cu niște partituri, bănuiesc. Cred, sunt convins, de fapt. Nu știu cât de grele sunt, dar va încerca să cânte cu voi. Da? Să descifreze cu voi niște partituri. Întâi cântă dânsul și după aia ne pune pe noi. Da. Eu nu știu dacă vor fi grele. Nivelul nu cunosc al partiturilor, dar nu cred că va veni cu niște partituri din acestea foarte grele. Da? Dar va veni și dumnealui cu metoda pe care o are. Da? Mai ales că are o experiență destul de mare în